Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Uneori când încep să vorbesc despre ce am început să vorbesc, să zic, zilele astea și ce voi împărtăși cu tine azi dimineață, uneori mă întreb, chiar trebuie să împărtășesc asta? Chiar trebuie să vorbesc despre asta? Nu în sensul că nu este important pentru mine, dar în sensul, oare chiar pe alții ajută asta? Deci îți împărtășesc doar un gând care uneori l-am, adică sunt unele lucruri uneori care când ajung punct să le împărtășesc, zic, chiar trebuie asta. Și chiar unele chiar la un moment dat mă răzgândesc și nu le împărtășesc. Pentru că importantul este, totul trebuie să fie făcut pentru zidire. Dar cred că a vorbi despre aspectul discret, ceea ce face ca vocea, cuvintele unui om să aibă greutate spirituală, este important să înțelegem asta. De ce? Când Dumnezeu l-a creat pe om și a zis să facem pe om după chipul și asemănarea noastră și el să stăpânească peste. Și apoi când Dumnezeu vorbește cu omul, îi spune înmulțiți-vă, adică cu Adam și Eva, înmulțiți-vă, stăpâniți pământul, să supuneți pământul. Vedem că de la bun început, omul a primit misiunea de a se multiplica și de a supune pământul, de exersa autoritate. De la bun început, din Geneza, din moment ce am fost creat. Și când Dumnezeu spune omului, înmulțiți-vă, sau cum zice în limba română, hai repede să mă uit. Geneza. Geneza 1:26. Apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul, după asemănarea noastră, el să stăpânească. Asta e primul lucru. Cum va fi acel om? Cu cine se va asemăna și ce va face? Găsim asta de aici. Va fi după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și va stăpâni. Asta este intenția cu care a fost creat omul. Apoi, Dumnezeu a binecuvântat, verset 28, Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă, da, este cuvântul creșteți, înmulțiți-vă, creșteți, adică trebuie să fiți maturi, trebuie să fii matur înainte să te înmulțești. Creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l și stăpâniți peste peștii mari, peste pasările cerului și peste orice viețuitare care se mișcă pe pământ. Orice. Și nu se refera doar la papagal, la balenă sau la... Nu, orice. Și noi știm că pe acest pământ sunt viețuitoare vizibile, sunt viețuitoare care nu sunt vizibile la ochiul omului. Ok, asta este altceva. Dar când Dumnezeu îi spune omului, creșteți,
e pentru că a pus în om ce trebuie pentru creștere. Când Dumnezeu le spune, înmulțiți-vă, e pentru că a pus în om, adică când zic în om, mă refer în Adam și Eva, capacitate de a se mulți. Le-a dat ce trebuie pentru asta. Când spune, stăpâniți pământul, l-a dat și cu ce să stăpânească pământul. Și care este lucru prin care omul avea să stăpânească pământul? Pentru a crește, trebuie să se hrănească și cum este construit trupul lui, se ocupă de asta. Pentru a se mulți, de asemenea, au ce trebuie pentru asta. Pentru a stăpâni pământul, ce Dumnezeu a dat omului. Mă interesează în această dimineață. L-a dat cuvinte. I-a dat o gură. La fel cum Dumnezeu stăpânește peste tot universul și stăpânește nu numai că a creat prin cuvântul lui, susține prin cuvântul lui creația și stăpânește prin cuvântul lui, omul creat după asemănarea lui Dumnezeu, stăpânește pământul prin cuvânt. Putem merge la al doilea Adam? Când era vânt, când era furtună, zicea, taci fără gura, folosea gura lui pentru a exersa stăpânire. Când era un îndracit, zicea, ieși afară și nu mai intră. Folosea gura lui pentru stăpânire. Deci a înțelege cum funcționează autoritatea spirituală. Ce face ca cuvintele unui om să aibă greutate sau nu, să aibă impact sau nu, nu este un lucru oarecare. E în centrul vieții tale și vieții mele dacă vrem să stăpânim. Și dacă crezi că a stăpâni a fost spus doar la Adam și Eva, citește Evangheliile. Marc 16. Mergeți în toată lumea. Propovăduiți Evangheliile la orice faptură. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Cine nu va crede va fi osândit. Iată semnele care vor însoți cei care vor crede. Acum citește care sunt semnele. Dacă asta nu este a stăpâni pe pământ, nu știu ce înseamnă cuvântul stăpâni. În numele meu vor scoate dragi. Exersarea de autoritate. Vor bea lucrurile, nu știu, o trav nu le va vătăma. Vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavi se vor însănătoși. Exersarea autorității. Deși creștini sunt chemați să exerseze o anumită stăpânire. Și diavol nu vrea să știe asta. Diavol este un șmecher. Multe lucruri să te lase să le auzi, să le știi, dar lucru care pe el doboară împărația lui, aduce pagube în împărația lui, nu să te lasă. Sau vor fi bătălii. Ce rost? Să zicem că suntem copiii lui Dumnezeu, suntem mântuiți, vom merge în cer, dar sejurul nostru, călătoria noastră pe pământ, nu exersăm stăpânire, când pentru asta am fost mântuiți și trimis. Nu am fost mântuiți să încălzim băncile unei biserici. Am fost mântuiți pentru a exersa stăpânire. Bineînțeles, fiecare în funcție de ce s-a dat sau la ce a fost chemat. Din păcate, mulți copii lui Dumnezeu sunt mântuiți, dar nu știu încă la ce Dumnezeu i-a chemat. Nu și-au pus întrebare. Sau și-au pus-o, dar n-au căutat destul. Deci, poate iau timp și poate uneori zice că stai puțin, suntem în Estera, dar ia timp să explice asta.
Pentru că cuvintele, dacă nu știi ce da greutatea cuvintelor tale, dacă nu știi cum mâine poți să ai o autoritate mai mare, asta înseamnă un lucru care ai spus azi nu se întâmplă nimic. Mâine, pentru că ai mai multă autoritate, când spui se întâmplă ceva. Dacă nu știi ce face aceste schimbări, ce face aceste diferențe, joci loteria spirituală. Așa o numesc eu. Adică ai jucat, ce-o fi, nu știu. Să vedem. N-a ieșit, nu e nimic. Mâine mai încercăm. Dar pentru că nu știi cum funcționează, mâine încerci și ești tot pe acolo. A stăpâni. Exersa stăpânire. Chiar Domnul Iisus spune când vorbește textul care vreau să-l citesc, o să-l citesc mâine, probabil. Dar m-am trezit cu aceste gânduri care ți le împărtășesc. Că ieri am zis că am vorbit de Elisei, o să mergem în Nou Testament și o să vedem acel principiu și anume cineva este investit de autoritate și automat în jurul lui vine gardă, vine protecția, care nu este ceva abstract. Sunt ființe îngeresc. Îngerești? Da. Ai înțeles. În fine. Și asta trebuie înțeles. Dar mă întorc la Domnul Iisus. Atunci chiar când o să-ți dau un alt text, noi suntem mântuiți pentru a exersa autoritate. Nu suntem mântuiți pentru a ne juca religie. Asta e planul lui cel rău. Hai mântuit, ok, joacă-te religie acum. Fii religios. Dar nu exersa autoritate. Nu cuceri teritorii. Nu elibera sufletele apăsat. Dar joacă-te religie. Asta e foarte convenabil pentru cel rău. Domnul Iisus ne-a explicat foarte clar. Și de fapt Scriptura ne spune cine, cum zice, în fine, zice, Satana n-are cum să alunge Satana împărăția lui, s-a fi terminat. Și acolo se subînțelege, împărăția lui Satana pierde teritorii, are pagube. Când un om sub autoritatea lui Dumnezeu exersează autoritate pentru a câștiga noi teritorii. Când suflete sunt mântuit, când suflete apăsat sunt eliberat, sunt teritorii pierdute ale întunericului. Deci nu este vorba de religie. Este vorba de teritorii. În Vechiul Testament, știi de ce aveau război? Era vorba de teritorii. De fapt și astăzi. Teritorii, pământul care în ei conține anumite bogății, generează război și astăzi. Război civil din țara mea, din cauza ce? Din cauza petrolului de sub pământ. Atât. Irak, în zonele astea, Saddam Hussein și Gaddafi, toți acești oameni, așa numit dictator de Occident, dar care face orice să-i omoare pentru a ia bogăția. Da? Deci astăzi război e vorba de teritoriu. Suntem mântuiți pentru a lucra la extinderea împărăției lui Dumnezeu. Dar te întreb în mod practic cum se face câștigând teritorii. Noi teritorii pentru împărăție.
Noi teritoriul pentru împărăția lui Dumnezeu înseamnă noi suflete mântuit sau suflete care sunt mântuit, dar care sunt acum cu adevărat liberi, sunt noi teritoriu. E vorba de teritoriu. Odată Domnul Iisus a vrut să dea afară niște demoni. Știi ce au zis acei demoni? Au zis, nu ne scoate afară din acest teritoriu. Trebuie să citim Biblia cu atenție. Care era problema? Adică sunt niște demoni de a zice, ok, poți să ne scoți afară din omul acesta. E ok. Dar nu ne trimite afară din acest teritoriu. Pentru că era teritoriul unde aveau autoritate. Și a ieși din acel om era o pagubă, dar nu prea mare. A pierde teritoriul ei era mare, pagubă. De aceea au zis, nu ne alungă din afara acestui teritoriu. E vorba de teritoriu, nu e vorba de religie. Nu știi textul, hai să ți-l citesc. Marcu 5, ca să nu crezi că scot asta din capul meu. Marc 5, versetul 8. Căci Iisus îi zicea, Duh necurat, ieși din omul acesta. Care ți este numele? Le-a întrebat Iisus. Numele meu este Legiune, a răspuns el, pentru că suntem mulți. Și îi ruga stăruitor să nu îi trimită afară din ținutul acesta. Demoni se rugau. Stăruitor. Poate... ai, Săgeam. Și rugăciunea lor stăruitoare nu ne trimite afară din omul acesta. Deci zice, nu ne trimite afară din ținutul acesta. Putem pierde acest om, dar nu vrem să pierdem teritoriul. Oh, Seigneur. Trebuie să trecem de la o mentalitate religioasă la o mentalitate împărăției. Și să știm concret ce înseamnă extinderea împărăției. E vorba să câștigăm teritoriul. Și când din punct de vedere spiritual câștigăm teritoriul, se reflectă și din punct de vedere fizic. Sau material, dacă preferi. Însă, mai zic un pasaj, bine, nu mai duc să-l citesc, timpul e înaintat. Domnul Iisus când vorbește despre biserica, când zice, voi zidi biserica mea. Da? Când zice, voi zidi biserica mea, când pronunță concept bine, ideea, concept de biserică exista deja acolo în Roma. Dar e asta ca, pentru a înțelege ce va face el, zice, voi zidi biserica mea. Și termenul biserică era un termen politic sau un termen de guvern, dar locul unde se ia decizii. Unde se discute problemele, să zic, bunul mers al cetății și ce trebuie făcut. Voi zidi biserica mea și imediat când zice voi zidi biserica mea, zice și porțile locuinței morților nu vor birui. Deci, imediat când vorbește despre biserică, zice voi zidi o biserică care va stăpâni. Asta e ceea ce demoni și cel rău nu vor să știe. Vor în continuare să jucăm mai biserici. Să jucăm a biserici, adică să jucăm religia.
Să nu avem o viziune clară, că avem teritorii de câștigat și ce înseamnă asta concret, nu așa imagina. Deci chiar biserica, când este menționată, dacă citești bine, se referă la o biserică care va stăpâni. De ce? Porțile locuinței morților nu vor birui. Deci va exersa stăpânire. Prin exersarea stăpânirii, nu este biruitie. Tot acolo zice, ești Petru. Îți voi da cheile împărăției și tot ce vei lega pe pământ va fi legat în cer. Tot ce vei dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Cum biserica este biruitoare și exersează stăpânire și nu este biruită prin exersarea autorității. Deci, chiar dacă ce iau timp să povestesc, pare că iau timp pentru că este ceva vital. Pentru că viața ta va fi total, complet diferită. Când înțelegi aceste lucruri și cer înțelepciune și călăuzire de la Dumnezeu, să le înțelegi și să intri în ele, decât să fii doar creștin. Nu, o să fie o diferență extrem de mare. Când ai fost ultima dată când ți-ai exersat autoritate de copil al lui Dumnezeu? Și nu cântând, sunt biritor, nu, concret și ai văzut schimbări. Dacă nu vezi asta, te oprești și spui, ok, Doamne, cum rămâne cu pasajele astea, cu asta? Vreau să înțeleg. Era doar pentru Petru asta, era doar pentru Ioan sau e ceva care îmi scapă? Ok, mă opresc aici azi. Mâine va continua. Dumnezeu să te binecuvinteze.